4 pedale. Și ăsta, cu ăsta ce faci? Decuplează. Decuplezi frâna de mână. Frâna de mână, de De picior. picior. Corect, uite. Apăsăm. Și acum decuplăm când plecăm. Se apare lampa în bord că e frâna pusă, ca la frâna clasică de mână. Lași jos frâna de mână. Da, Așa zis. lăsăm jos, da? Sare pedala. Deci jos și Și pe ăsta decuplăm. vine sus. Aha. Folia lipită din fabrică, Încă nu a fost dată încă nu jos? a fost dată jos pe toate cele patru uși. Uzura scaunelor nu există. Și 177.000 km în bord original. Aici, toate foliile lipite pe praguri. Și să arătăm motorul. Are o mică îndoaitură, văd că la Da, ușă. asta acum chiar perfect. Chiar perfect, perfect. Eticheta originală de pe motor încă n-a căzut jos la 177.000 de kilometri pentru cine vrea să ia un W124 original. Iar galeriile sunt de culoarea argintie. Nici ruginite, nici arse, sunt de culoare argintie. 177.000 kilometri. Nu-i voie să fie ruginite sau arse. În rest, motor 6 cilindri, 3 litri. Dar un lucru foarte bun la ei, dacă vrei să lucrezi sub capotă, deschidem primul blocaj. Și pa deschidem al doilea blocaj Oh, merge și mai sus. ca să poți lucra Super, domnule. ca oamenii, să nu dai hop, dau cu capul, mă doare capul. No, asta da. Iar la repunere blocajul revine și se rămâne blocat La prima în cealaltă treaptă, deci nu te lasă să-ți cadă capota în cap nici de cum. Și acum mai deblocăm blocajul de aici și e normal acum, închid deschidere normală. 3 litri are. 3 litri diesel simplu, aspirat, fără turbo, adică curat. Ușa normală de tablă. Peste vine bandou de plastic care Protecție. trece de ușa de tablă. Bandou de plastic are o buză care va intra în acest locaș. Și datorită Antitraf. acestui fapt, tabla ușii sau ușa e protejată de ploaie. De fapt, să nu intre apă umezeală, să nu ruginească. De Asta fapt, da. ușa e până aici. Da, și ăsta e plastic. Da. S-au gândit nemții pe vremea aia, câte mașini au în ziua de astăzi. Când mergi și conduci, îți bate soarele în ochi, tu tragi parasolarul, dar de multe ori vine undeva soarele la oglindă Da. și deasupra oglinzii și atunci
pântemuț în curbă, dezbate dincolo, el cumva îți bate soarele aici, peste oglindă. Dar mai ai parasolarul ăsta mic, deasupra oglinzii. Fain lemnul ăla. Lemnul e lemn. Lemnul e lemn. Din ce an e? Cromul? 90. Anul 90. Neoxidate deloc. La modelele noi, toate Deci climatronic cu două zone. Climă manuală, să zic așa. Cu două zone. Cu două zone. O, ce tare îi. E solid. N-ai oglindă aici? Nu, no, masiv. Așa de masiv. Uai, țapăn. Să vă dau materiale, mă, de calitate atunci.